Bun găsit! Eu sunt Eli și am pentru tine astăzi câteva provocări audio. Înainte de a începe, să ne asigurăm că ești pregătit. Ai o foaie de hârtie, creioane colorate și creion? Bună dispoziție și atenție! Atunci ești pregătit să începem! Ascultă și desenează! În mijlocul foii o floare, deasupra florii un soare. La dreapta soarelui un nor, iar sub acesta un vapor. Poți opri filmulețul și să reasculți textul de câte ori ai nevoie. Să continuăm desenul. La stânga vaporului un zmeu. Și unde dorești un leu, animal sau bagnotă, ce vrei? La stânga foii cu mov, cifra 3. Reascultă textul de câte ori ai nevoie și desenează. Poți opri filmulețul. Prima sarcină audio s-a terminat. Cu siguranță te-ai descurcat de minune. Iată câteva posibile desene. Oare ai desenat un leu animal sau bagnota? Te-ai referit la zmeul care zboară sau la zmeul din poveste? Prezintă-le colegilor lucrarea ta și, de asemenea, studiază și lucrările colegilor. Poți opri filmulețul. Următoarea provocare audio se numește Semnează dacă poți. Ce ai de făcut? Ascultă. Lipește o foaie de hârtie pe un perete. Încearcă să-ți scrii prenumele pe hârtie, în același timp rotindu-ți piciorul stâng într-un cerc imaginar. Este ușor? Ai reușit? Reascultă textul până îți este clară sarcina de lucru. Poți opri filmulețul. Îți propun să realizezi o bărcuță după instrucțiuni audio. Așadar, ascultă și construiește. Pregătește materialele următoare. O nucă, plastilină, o scobitoare, hârtie sau carton colorat, hârtie creponată albastră. Primul pas este să spargi o nucă exact pe jumătate. Scoate miezul și umple jumătatea de nucă cu plastilina. Ia o scobitoare sau un băț de chibrit și înfige-l în plastilină. Construiește dintr-un carton sau foaie colorată două triunghiuri identice. Lipește cele două triunghiuri între ele pe betișor de o parte și de alta a acestuia cu partea colorată în exterior. Ai obținut astfel pânza bărcii sau un steguleț. Construiește din fâșii de hârtie creponată albastră valurile mării. Spor la construit. Reascultă textul de câte ori ai nevoie și construiește bărcuța. După ce ai realizat bărcuța din coaja de nucă și plastilină, este momentul să fii atent. Așadar, ascultă și reține cât mai multe proverbe despre atenție. Aceasta este ultima provocare audio. Să pornim! 1. Fii cu ochii în patru. 2. Măsoară de mai multe ori și taie odată. 3. Cine nu deschide ochii, deschide punga. Oprește filmarea și scrie proverbele reținute.
Pe curând! Și nu uita, atenție la neatenție!